M-am decis într-un final la acest model. Astea sunt și specificațiile aici. Am să măresc ca să se vadă bine. Vema 900 de 7 cai putere. Prețul de achiziție a fost 1900 de lei, preț standard, în care este inclusă freza aceasta și roțile. I-am pus ulei și aici la filtru de aer. Am și roata asta din fața, asta am achiziționat-o separat, nu a fost inclusă în prețul ăsta de 1900 de lei. Mi-a plăcut că pot să am reglaj și asupra coarnelor de aici. Am două viteze înainte plus manșalier. Să încercăm să-i facem și o probă. Suntem pe on. Punem șoclu. Suntem pe liber, da?